Sper că ați avut clipe de bucurie acolo, acasă, la dumneavoastră, și că l-ați primit și ați primit lumina lui Iisus, așa cum a fost ea menită să vină în clipe de încercare. Și nu fiți triști, pentru că Dumnezeu n-ar fi lăsat pe lume toate lucrurile astea să se întâmple dacă nu ar fi trebuit să învățăm ceva din asta. Să fiți binecuvântați, să aveți putere și lumină și vă mulțumesc din toată inima că îmi dați voie să-mi pun vocea în slujba dumneavoastră în această zi sfântă. Hristos a înviat! S-a dus și în veci n-o să mai vie.
braci, lăsându-l fan. Thank you.
aș cuprinde tot pământul, totul al meu să fie. În zadar, dacă voi pierde viața în veșnicie, Iisus vede și simte tot, și zbucimul nostru, și încercările noastre de a fi buni, și dorințele noastre, și alege pentru noi ceea ce ne face să fim mai buni, și lasă să ni se întâmple și bune, și mai puțin bune, în așa fel încât inima noastră să înțeleagă de ce este aici pe pământ. Nu te dor, Iisuse. Și cine-o vrea
sfântul nume. Nici nu plângi de anumii hole și ocane, cât de stricăciunea din a ta lucrare. Nici tot se plâng, dar că nu-i credință, nu se plânge nimeni. Tot se plâng, că știu cu ușor să trăiască, dar morții bani n-or să-i plătească. La umbra crucii tale. Thank you.
văzut trecând cu turma pe păstorul blând. Mergea cu dânsa la izvor, blândul păstor. Sper să vă fie de folos tot ceea ce încerc să vă transmit în această zi sfântă. Mi-e ușor pentru că, de obicei, din ochișorii dumneavoastră mi-au toată energia și forța de a cânta. Așa că îmi închipui că sunteți aici mulți în fața mea și că vă transmit toată inima și tot sufletul și toată emoția ce mă încearcă în această zi. Și sper să ne vedem și față în față în zile cu multă sănătate și bucurie și lumină și să aveți sărbători binecuvântate. Am să vă cânt acum prima priceasmă pe care am cântat-o cu mulți ani în urmă și pe care consider că mi-a
trimis-o cumva Dumnezeu, pentru că de atunci încolo am simțit ca o hrană pentru inima mea și pentru sufletul meu să cânt aceste cântece. Aștept cu mare bucurie fiecare perioadă de dinaintea sărbătorilor de primăvară, sărbătorilor învierii Sfântului Iisus, pentru a putea să cânt, să colind cât mai mult țara și să vă cânt vouă și să vă dau tot ce simt eu cântând aceste cântece. Sper să pot să fac și asta acum, prin intermediul internetului, și să ne fie de bine și noastră și mie. Ridica voi ochii mei la ceruri. Ridica ochii mei la ceruri, de unde a venit ajutorul meu, îndreptarea
putut să vă port în locuri frumoase, în locuri bune. Să vă fie bine. Să vă dea Dumnezeu multă putere și multă lumină. Și să ne revedem și să ne reauzim cu bine. Hristos a înviat. Și am să închei cu un cântec de slavă. Să fiți binecuvântați. Izbăvit. Iubirea, iubirea,
să aduci ca lumii să dea mântuire, preț morat și de sine sa. Să fiți